se predstaviti Milan Hristović na klarinetu i sviraće Halovsko kolo, a zatim Milan svira sa Živojinom Vanovićem duet na frulu. Gradskova nam dolazi Kud Gradec, koji će se predstaviti sa grupom pevača i igrama Raca, Dudorka, Signal Omski, Orade 3 i Batuta. A Sanela Prvoulović pevaće nam pesmu. Mândra mea, draga mea, nu mai știu când i-am aflat. Mândra mea cu crâmpa mură, mâncața și din gură. Mândra mea, draga mea, nu mai știu când i-am aflat. Și-ai doi gințai de sub limbă, și-ai doi gințai de sub limbă. Do suplibă se augești, tu dai cu o șirbă. Mândra mea, draga mea, nu mai știu când i-am aflat.
Szaj dojdzińce do suplibę, załudziesz tutaj kościoła. Mądra mia, draga mia, numaj ściuchy nie ma flag. Przykrowi co dziwno brać, przykrowi co dziwno brać, przykrowi co dziwno brać, ciefacz najkila nakaz, mądra mia, draga mia, numaj ściuchy nie ma flag. Przykrowi co dziwno brać, ciefacz najkila nakaz, mądra mia, draga mia, numaj ściuchy nie ma flag. Spunem dai cobrei nu vrei, până să încerci inerei. Spunem dai cobrei nu vrei, până să încerci inerei. Gherghină, gherghină, floare albă, cingragină, ai cu noi ca la o gină. Gherghină, gherghină, floare albă, cingragină, ai cu noi ca la o gină. Spune-mi, dai că poți, nu poți, până sunt la petroți. Spune-mi, dai că poți, nu poți, până sunt la petroți. Gherghină, gherghină, floare albă, cingragină, ai cu noi ca la o gină. Gherghină, gherghină, floare albă, cingragină, ai cu noi ca la o gină. A to da bude kod mene? Ne sme da se desi. Jer ima i nošnja, a? Da, da. Koju težinu su najviše tiku imala, da? 38 kg. 38? Pre 2-3 godine. Kod Danice kad je bilo. Aha. 38 kila. Evo, ja ću da snimam i žuto cveće. To je karakteristično za ovo selo, jel? Naša boja. Da, naša boja. A ste poneli svi krunice? Szaj godzińca i do supliby, szaj godzińca